De acum 25 de ani doream să fac un film, un videoclip după o poezie a celui pe care l-am iubit foarte mult dintre noi, Marele Adrian Păunescu. N-am reușit. Am încercat cu studenții mei să fac acest videoclip. Nu am reușit. Vrând nevrând am ajuns la o soluție prin care filmul se va face în timp real. Timp real va însemna 14 ani. Voi avea bucuria ca ce am inițiat acum să o continue o echipă venită de la Brașov, de tineri îndrăgostiți de cinema. Adrian, în seara asta îți predau ștafeta. Am convins un prieten să intre în acest joc al nostru. Dr. Matei Mico, împreună cu Mateiaș Mico, fiul lui. Eu sunt Mico Matei Ioan, el este Mico Matei Ioan și de aceea se potrivește foarte bine să predăm ștafeta. Ne propunem să producem un document și să rămână în istoria festivalului, pentru că ceea ce facem acum va urma timp de 14 ani. Când eu eram mai tânăr și tata era tânăr, jucându-se cu mine ca în basme și minuni, el mă purta pe brațe și mă arunca pe umăr sau ne trânteam prin iarbă ca doi prieteni buni. Dar a venit o toamnă cum n-aș mai vrea să văd, în mine era ziua, în tata era noapte și a început al vârstei neînfrânat prăpăd. Noi ne jucam de-a trânta, stând umăr lângă umăr, și l-am simțit că pică sub umărul meu stâng și am înțeles că tata de atunci nu mai e tânăr și învingător în luptă am început să plâng. Haide mamă, hai, niște liniște să-mi dai. Haide tată, hai, niște liniște să-mi dai.